Astăzi am o sărbătorită căreia trebuie să-i transmit urarea de la mulți ani. Este vorba despre doamna Pavel Oltița din localitatea Prelipca, care împlinește 50 de ani. Doamnă dragă, la mulți ani pentru ziua de astăzi! Și un mesaj pentru dumneavoastră, frumos, din suflet vine pentru o mamă specială, așa cum sunteți dumneavoastră. Prima casă, primul chip văzut, prima care ne ține în brațe, primul cuvânt rostit, prima care ne sare în ajutor, este mama. Un cuvânt atât de simplu, dar cu o încărcătură plină de emoție, dragoste, atenție, susținere și bucurie. Mama. Două litere. Două silabe care se repetă și se vor repeta atâta timp cât va fi viață pe această planetă. La mulți ani, dragă mamă, scumpă mamă. Dacă nu ți-am spus-o niciodată, ți-o spunem acum. Îți mulțumim că existi. Îți mulțumim că ești mama noastră. Îți mulțumim pentru că ai avut răbdare cu noi. Îți mulțumesc că m-ai crescut, oferindu-mi toată iubirea și fericirea de care un copil are nevoie. Îți mulțumesc pentru că nu ai încetat niciodată să crezi în mine, să mă susții în tot ceea ce mi-am dorit să fac. Te iubesc cu toată ființa mea și îți doresc multe zile senine, să ne bucurăm împreună de tot ce are viața mai frumos să ne ofere. Draga mea mamă, soacră, îți urăm un la mulți ani cu sănătate, cu bucurii, din partea fetei, a ginerelui și, de ce nu, din partea întregii familii, stimată doamnă Oltița. Se spune așa că atunci când ai copii, ai și multe griji, ai și supărări, dar ai bucurii de nedescris, pentru că o mamă este împlinită atunci când este mamă. O femeie este împlinită atunci când este mamă. Hai să mă corectez. Și atât de frumos este să fii mamă. Asta știm doar noi, mamele. Așa că, doamnă Oltița, fiți fericită. Pentru că sunteți o mamă care ați dat naștere unui copil. L-ați educat și iată că astăzi vă aduce atâta bucurie și respectul pentru ceea ce dumneavoastră ați făcut pentru copilașul dumneavoastră, pentru copiii dumneavoastră. Să dea Dumnezeu să aveți parte de zile frumoase, iar Nicoleta Cojocaru, pentru ziua de astăzi a dumneavoastră, când împliniți 50 de ani, schimbați prefixul, vă dăruiesc și un cântec, care vine din partea familiei dumneavoastră, ca și dedicație muzicală, cadou muzical pentru ziua frumoasă de astăzi. Azi e ziua mamei mele, ce bucurie să-i fac! Știu că nu-i trebuie nimica, numai pragul să-i-l calc. Azi e ziua mamei mele, ce bucurie să-i fac! Știu că nu-i trebuie nimica, numai pragul să-i-l calc. Mama-i mamă cât-i lumea, dar mamă-n viață-i numai una. S-o iubim cât mai trăiește, asta-i tot ce își dorește. Mama-i mamă cât-i lumea, dar mamă-n viață-i numai una. Iubiți-o cât mai trăiește, asta-i tot ce își dorește. De s-ar vinde în lume zile să pot cumpăra cu bani, eu i-aș cumpăra mamei mele măcar 100 de ani. De s-ar vinde în lume zile să pot cumpăra cu bani,
I-aș cumpăra mamei mele măcar 100 de ani. Mama-i mamă cât-i lumea, mamă-n viață-i numai una. Iubiți-o cât mai trăiește, asta-i tot ce își dorește. Mama-i mamă cât-i lumea, dar mamă-n viață-i numai una. Să o iubim cât mai trăiește, asta-i tot ce își dorește. Dar acum îmi dau seama ce dreptate avea mama. Ea săraca știa bine că o să cresc și plec în lume. Dar acum îmi dau seama ce dreptate avea mama. Ea săraca știa bine că o să cresc și plec în lume. Mama-i mamă cât-i lumea, dar mamă-n viață-i numai una. S-o iubim cât mai trăiește, asta-i tot ce își dorește. Mama-i mamă cât-i lumea, mamă-n viață-i numai una. S-o iubiți cât mai trăiește pe mama voastră, asta-i tot ce își dorește. Doamna Oltița Pavel, la mulți ani pentru cei 50 de ani pe care astăzi îi aniversați. Să fiți sănătoasă, fericită, bucuroasă, împlinită și mulțumită sufletește, stimată doamnă și dragă doamnă. Numai bine, o zi frumoasă vă urez și eu și întreaga familie pe lângă urarea de la mulți ani!